Roblox. Da. Acest episod, ca să anunț înainte toate, nu este, cum să-i zic eu, acest episod nu se pune ca oficial în episoadele din seria de Blockstrike. Ăsta este un joculeț separat, pentru că se află în Roblox. Dacă ar fi, să zicem, un joc chiar făcut de Rex Studio, da, mai face, băga jocul în serie, dar aici este făcut de un fan, care cineva chiar a cracat jocul ăsta și l-a pus pe Roblox. Și-l avem pe Ioba. Poți să-mi iau bănuți? Nu cred că e încă jocul în Steam, într-o versiune din asta care încă pare ok, dar nu vine să cred că cineva chiar a încercat să ne facă jocul. Ce tare! Chiar e și bine, dar la Zadiania, Druzea și Inventar nu, Druzea și la request-uri nu mai merge, deci hai să dăm battle. Văd că vom avea și Vijivanii Zombie. Bine, jocul ăsta am văzut că nu mai primim din 2025 update, deci nu cred că vom mai primi update-uri. Dar tare că te gândești că cineva chiar a refăcut Blockstrike-ul pe telefon. Ăsta e Blockstrike-ul. Ok, să știi, cred că știu ce hartă e. Ok. Nubul ăsta nu știu ce caută. Uite ce mișto, adică chiar cine a făcut jocul ăsta a încercat să facă Blockstrike-ul. Da, cred că l-a abandonat, pentru că să faci jocuri pe platforma asta e destul de greu. Așa, aici e geamul și te teleportează. Dar tare că cineva a făcut Blockstrike-ul pe telefon. Vă dați seama că jocul ăsta nu are foarte multe. Din păcate n-am pe cine să-l bag aici ca să mă bat cu o anumită persoană, dar foarte mișto că avem un joculeț care simulează într-un fel Blockstrike-ul. Mai mult nu cred că ce să pot să vă arăt, pentru că jocul e foarte limitat, adică putem să sărim în lavă și atâta tot. Că omoar lava, logic. Și acolo nu mai putem să trecem, nu am 0 viteze. Nu pot să sar, e că n-am viteză. Da, deci episodul o să fie foarte scurt, îmi pare rău. Dar da, interesant ce a încercat persoana respectivă să facă cu jocul ăsta, dar sunt curios dacă va mai updata jocul ăsta sau este un joc doar făcut pentru moment și ăsta e jocul și o să fie abandonat. Ok, cam rău asta. Dar o să-l bag la știți că pe Roblox te lasă, îți dai jocul la preferate. O să dau la preferate pentru că, sincer, n-am mai văzut pe nimeni să facă jocuri cu Blockstrike. Era la un moment dat, am prins un joculeț în care, în care era tot Blockstrike, dar era engine-ul jocului pe Roblox. Chiar de jucai Roblox, dar aveai engine-ul și jucai Blockstrike-ul de parcă tu, dacă jucai Blockstrike, dar pe o versiune de aia veche. Chiar e tare, adică și chiar mă gândeam la un moment dat să-mi instalez o versiune veche de Blockstrike, dar eu doream să-mi instalez o versiune din aia veche, cred că una dintre primele versiuni al Blockstrike-ului. Aia am dorit să jucăm la început, dar e greu de instalat, pentru că multe din astea versiuni de pe Android și pe iOS, adică pe iPhone, pentru cei care nu vă dați ce înseamnă, eu risc să-ți iei virus. Și asta e o problemă. Cum eu nu prea am credere în chestia asta, e destul de complicat. Dar o să mă îmbat capul și o să facem o serie întreagă și o să mă informez dacă o să vină vreodată un update pe jocul original. Dar o să facem o serie de vreo 4, 3, 5 episoade în care vom juca jocul vechi și să vedem chestiile nostalgice. Și să văd că eu n-am prins foarte mult pe perioada 2015-2016. Și aia cred că, să știți că e cea mai preferată a mea din toate, pentru că jocul chiar se simte mai fain. Acum nu pot zic că jocul e nașpa, adică Blockstrike e un joc nașpa, e un joc chiar din medium și chiar se ține bine, adică update-urile chiar au fost, ați văzut, update-urile au fost până acum foarte mititele, dar cumva se și înțelege. Da, doi oameni în spate care lucrează, adică hai să nu mă ne certăm că jocul chiar are două persoane care lucrează la el. Dar, ce să facem, cam ăsta e episodul. Știu, este un episod de 5 minute care o să-l fac, dar
Ăsta e jocul, adică n-are foarte mult, ați văzut că, nu, deci și la battle, când ai la battle, ai că să te bați, restul cu modurilor, cu zombie, cu restul ce mai erau, nu le poți accesa, că nu sunt făcute. Dar e fain că jocul, cineva a făcut Blox Trek pe Roblox. Da, și ăsta nu, acest episod nu o să pună ca în lista de episoade de Blox Trek, ăsta nu are ce căuta pentru că este pe Roblox. Deci, da, cam asta e episodul, fraților.